Se pare că o să... Noi ne batem cu... Awaka, sigur, băiatul. Awaka mi-au famas. Oh, shit! Unde bă sunt? Sunt unii? Unu. Ce? Doi cu pistolul, o să-l omorâm, dar am prea mult lag. Hai că am fost mort. Dacă n-am armă bună. Hai, noi suntem cu ăștia. Îmi iau arma asta, hai să-i bat pe handicapații ăștia. Bun, bre! Bă, fratele meu! De ce, bă? Îmi iau P90. Să-i vede data asta. 1. Așa mor, bre. Bă, frate, ăsta voaca. Oh shit. Bă, m-a dat cu ăștia doi. Bă, mi-a zburat creierul. Hai să văd. Hai să-i văd de data asta. Bingo. Oh shit, man. Mult bre în puii mei. Nu. Nu te cred, avu. Tot ăsta mă bate. Tot eu. Îmi iau pistolul ăsta și... Îmi iau asta. Linie. Hai, bă, să câștigăm. Aoleu. La omorât ăla. Dacă a avut... Hai. Hai, așa, hai, să vedem. Dacă... Unu, stă în spate. Bă, voaca ăsta, nu glumă. Aha. Winner. Hai pe bune, frate, eu ies. Nu mai joc cu handicapații ăștia. Oh, shit. Bă, dar nu mai joc eu în puii mei cu handicapați. Hai să vedem. Dacă sunt acum, hai să vedem. Oh, Doamne. Hai că mai am și școală, sigur, băiatul, sigur. Da, lasă. Afișează alarmă peste 2 ori, bă. Hai, te rog, dă-mă cu... Hai să văd. Ăsta... Tem full! Nu vreau eu în echipa lor. Aștept, uite, gata, intrai. Intru cu ăștia, că n-am altceva, nu. Aha. I-am luat acá, hai, pa. Vă salut la Nea Vită. La Nea Vită vă salut. Hai, go. Let's go. Hai. Oh, shit. Bă, de ce am lag serios, frate? M-a omorât o handicapat! Eu șterg ăsta. Vă rog frumos. Haide, bă. Doamne, am mult lag. Ce naiba, mă, am lag? De ce, mă, am lag? Deci, oameni buni, îmi cer scuze pentru reacția mea, dar... Nu știu, pierdem. Spate. Am foarte mult
Lag, uitați. Am foarte mult lag. Ăștia iau... Ăștia câștigă, băi. Ăștia fură kill-urile. Hai, bă, ăsta e al meu. Unde, bă, era unul? Bun, eu o să mă duc sus. Bingo! Asta a vista, baby. Ok, hai să mergem. Doamne! Am un lag, frate. Am un lag, serios. Hai să vedem. Aha! Unul în spate, unul în spate. Ce mamă? Doamne, ce m-am speriat. Hai că mă scot ăsta. Ok, let's go, let's go, let's go. Acopăr eu. Go, go, go. Haideți să mergem. Uite, uite-l! Uite-l, intra cu pistolul. Intra cu pistolul. Mort, mort. L-am omorât ăla, cum pare. Mort. Să-mi schimb gloanțele. Încă unul, încă unul. Doi, sunt doi. Sunt doi, sunt doi. Hai. Dar nu moară vreunul. Eu am omorât ăsta. Nu, nicio problemă. Hai, let's go. Time out, time out, time out. Vă să dați like, subscribe și să vă abonați la Alex Rizea. Vă rog frumos. Bun, hai să termină videoclipul. Vă mulțumesc, dar eu vă zic la revedere. Pa!